Salut! Sunt Cosmin și împreună explicăm România. Altfel, pentru astăzi, Ziua Națională a României. România. 80 de ani de monarhie, 42 de comunism și 26 de ani de democrație. Iar în tot acest timp, 3 zile naționale. 10 mai, 23 august și, într-un final, 1 decembrie. Hai să vedem de ce au fost 3 și de ce s-au tot sucit de-a lungul timpului. Ziua Națională a României este pe 1 decembrie, pentru că așa spune articolul 12 aliniatul 2 din Constituția României și pentru că trec tancuri pe sub Arcul de Triunf. Un alt motiv, mai puțin cunoscut din păcate, este faptul că la 1 decembrie 1918, în cetatea Carolina din Alba Iulia, Adunarea Națională a Românilor din Ardeal, Banat și Transilvania declara unirea cu România a tuturor românilor și a teritoriilor locuite de ei, înfăptuindu-se astfel Marea Unire. Dar când devenea 1 decembrie sărbătoare națională? Ei bine, în anul 1990, pe 31 iulie, președintele României de la acea vreme, tovarășul Ion Iliescu, promulga legea numărul 10 pe 1990, proclamând ziua de 1 decembrie Ziua Națională a României. Acest 31 iulie, când a fost dată legea cu pricina, nu a fost deloc întâmplător, căci în mai puțin de o lună avea să apară în calendar ziua de 23 august, o zi foarte periculoasă pentru tovarășul Iliescu. De ce? Păi comunist fiind până în Modova Oaselor și abia scăpat bazma curată după 3 mineriade în care se făcea vinovat de moartea peste 100 de oameni, tovarășul Iliescu avea nevoie de o soluție urgentă pentru a scoate din memoria colectivă a poporului român această zi de 23 august, vechea zi națională, din vremea comuniștilor, și asta ca să nu bată la ochi. Ei, și uite așa aflarăm că până la Revoluție ziua națională nu cădea pe 1 decembrie, ci pe 23 august. Hai să vedem și cum s-a ajuns aici. Pentru a înțelege acest 23 august trebuie să ne întoarcem înapoi în anul 1944, în timpul cel de-al doilea război mondial, când în acea zi regele Mihai, neavând de ales, a trebuit să întoarcă armele împotriva Germaniei naziste, trecând de partea aliaților, și a permis armatei ruse să intre în România. Între noi fie vorba, la acea dată Armata Roșie se afla deja în Moldova. Într-un final, cel de-al doilea război mondial ia sfârșit, regele Mihai abdică forțat în 47, comuniștii ajung la putere, iar în 1949 hotărârea Consiliului de Miniștri declară ziua de 23 august sărbătoare națională, în amintirea glorioasei intrări a Armatei Roșii Eliberatoare în România. Super! Timp de 4 decenii, pe 23 august au fost organizate manifestări patriotice și spectacole grandioase pentru a-l celebra pe marele conducător iubit. Evident, românii de pretutindeni sărbătoreau această zi națională a Republicii Populare și ulterior socialiste România, pentru că nu aveau de ales. Istoria acestei zile a fost falsificată de comuniști intenționat, transformând într-o uriașă minciună pe care s-a întemeiat regimul comunist în țara noastră. Colac peste pupăză, tot pe 23 august, dar în 1939, era semnat păcătosul pact Ribbentrop-Molotov, România pierzând Basarabia și Bucovina de Nord. Halal motiv de sărbătoare. Ne vom opri aici cu acest 23 august, căci vom avea un episod dedicat special acestei zile, așa că nu uita să te abonezi. Apasă butonul roșu. Bun, până aici ne-am lămurit că după Revoluție, Ziua Națională a României a fost și este în continuare 1 decembrie, iar în cei 42 de ani de comunism ce au precedat Revoluția, o sărbătoream pe 23 august. Și totuși, România e mai bătrână de atât, nu? Bunicii noștri nu au avut și o zi națională? Ba, au avut, și cădea fix pe 10 mai, așa că hai să-i aflăm povestea. Pe 10 mai 1866, prințul Carol de Prințul Carol intra în București. Fix 11 ani mai târziu, în 1877, tot pe 10 mai, domnitorul Carol proclama independența statului român și alți 4 ani mai târziu, în 1881, tot pe 10 mai, lua naștere Regatul României. Adică românii sărbătoreau toate aceste 3 evenimente petrecute în ziua de 10 mai, dar în ani diferiți? Nu. Bunicii noștri sărbătoreau o anumită zi de 10 mai, cea din 1877, când România își dobândea independența față de Imperiul Otoman. Această zi era sărbătorită de românii de pretutindeni, iar în București mulțimea lua parte la celebra bătaie cu flori de la șosea. Din păcate, în 1917, sărbătoarea de 10 mai a fost interzisă odată cu ocupația germană și din nou în 1947 de către comuniști. Așadar am reținut că am avut 3 zile naționale de-a lungul istoriei noastre ca români, 10 mai, 23 august și 1 decembrie. Păi și până la urmă pe care ar trebui să o sărbătorim? Ei bine, părerile sunt împărțite. Unii istorici consideră că ar trebui sărbătorită ziua de 10 mai, ziua independenței statului român, așa cum fac mai toate statele.
Numai că la noi e un pic mai complicat. La 10 mai 1877, Transilvania de astăzi, așa cum o știm noi, nu făcea parte din România. Deci parcă tot Marea Unire de la 1 decembrie 1918 ar fi mai potrivită. Eu vin și întreb, cum ar fi atunci când Basarabia se va reuni cu România, treaba asta să se întâmple într-o zi de 10 mai? Până data viitoare așteptăm întrebări, sugestii, reclamații, mai jos. Abonează-te și dă-mi un share. Să explicăm România împreună. Trăiască România, dodoloață! Din păcate, în 1917, sărbătoarea de 10 mai a fost interzisă. Adică românii sărbătoreau toate aceste... Încă o dată. Nu. Bunicii nu știu... Bunicii? Această zi era sărbătorită de românii de Petrutindeni. Această zi era sărbătorită de românii de pretutindeni, iar în București mulțimea se...